CSM Slatina a fost înființat în 2009 și funcționează ca structură în cadrul primăriei Slatina. De-a lungul anilor, sportivii secțiilor de judo, karate, tenis de masă, fotbal, handbal, lupte greco-romane, box și atletism au adus faimă orașului nostru prin rezultatele obținute. Este obiectivul principal urmărit de autorități și pentru următorii ani, a declarat viceprimarul Slatinei în emisiunea Stadion de la Olt TV. Acum, în momentul de față, sunt mai multe ramuri sportive, sunt mai multe secții sportive. Noi căutăm să facem performanță la fiecare ramură și credem că am cam reușit într-o oarecare măsură. Din punctul meu de vedere, dacă este să vorbim despre sport și ne referim aici la sport în general, să știți că eu consider că este fotbalul și alte sporturi. Fotbalul este sportul rege, în primul rând. Ca întotdeauna, iar după aceea și celelalte. În curând, copiii din Slatina care iubesc tenisul de câmp vor avea posibilitatea să învețe tainele acestui sport de la antrenori bine pregătiți. Tenis de câmp. Chiar am înființat această ramură sportivă. Or să fie inaugurate aceste terenuri cât de curând, o să vedeți, pentru că sunt în lucru 6 terenuri de tenis de câmp de înaltă calitate și am înființat această ramură exact pentru a mai da încă un sport Slatinei. Și vrem să ne concentrăm aici foarte, foarte, foarte mult pe tenisul de câmp pentru copii și juniori. Pe lângă tenis de câmp, tot în cadrul clubului sportiv municipal, va mai fi înființată o secție sportivă, cea de fotbal-tenis.